Natalie Intotero, deputat PSD și președinte al Comisiei pentru Învățământ, a declarat la 1 TV că este nevoie ca în bugetul de stat să fie alocați mai mulți bani pentru învățământ, pentru ca actul educațional să fie unul de calitate. Deputatul Hunedoreanu este de părere că dascălii ar trebui motivați financiar mai mult și astfel nu ar mai exista atâtea probleme, așa cum se întâmplă și în cazul unor directori de școli din județul Hunedoara, care nu se mai prezintă la concursurile pentru ocuparea acestei funcții. Subfinanțarea educației în România reprezintă o mare problemă, chiar dacă în ultimii ani au mai fost alocate fonduri în această direcție. Tot nu este suficient pentru o Românie educată cu adevărat. Prezentă în emisiunea La Subiect, deputatul PSD Natalia Intotero a precizat că este esențial ca în bugetul de stat să fie alocați mai mulți bani pentru educație, dacă se dorește ca dascălii să fie stimulați, iar elevii să fie îndrumați cât mai bine. E important să se găsească resurse chiar și la rectificarea bugetară și învățământul să beneficieze de o creștere salarială, ceea ce înseamnă parte de preuniversitar considerabilă. În egală măsură, foarte mulți au reclamat faptul că directorii unităților de învățământ nu au un salariu foarte bun. Motiv și pentru care poate mulți își iau, nu se mai prezintă la aceste concursuri. Prezintă. Avem exemplu și județul Hunedoara, unde multe școli au rămas fără. Pentru că ei câștigă mai mult dacă sunt profesori, dacă își plătesc acele taxe pe persoană fizică autorizată și dau meditații. Și atunci, odată nu îi motivează salariul, dar în egală măsură cei care totuși cu dragoste de meserie pentru instituția de învățământ se duc la un astfel de concurs, își mai au la plata cu ora, pe lângă acele ore cât sunt 4-6 ore cât poți să ai din punct de vedere legal. Ori în momentul în care tu ești director și intri la catedră, nu mai ai timp să te ocupi de partea de management. Și atunci dacă vrei să ai un management de calitate, va trebui cumva să renunți la partea de predare. Ori ca să renunți la partea de predare, salariul trebuie să fie motivant pentru cine decide să fie manager, respectiv directorul unei unități de învățământ. O altă problemă cu care se confruntă învățământul este aceea că aproximativ 60% dintre profesori sunt pe cale de a se pensiona, iar multe catedre vor rămâne descoperite, dacă nu se vor găsi soluții pentru a aduce în sistem dascăli tineri. În momentul de față, între 60 și 70% dintre angajați titulari în învățământ au vârsta de 50 de ani. Gândiți-vă că de pensionare. Și probabil mulți nici nu se vor mai regăsi la 60% este un procent foarte, foarte mare, da? Deci dacă nu se face ceva pentru a atrage tineri pentru locurile vacante, eu vă spun că domnii de la sindicat au dreptate. Peste câțiva ani, colaps va fi. Legile educației mai au de așteptat însă, pentru că ministrul educației a anunțat că le va relansa în dezbatere publică după reactualizare în luna ianuarie, iar în Parlament nu pot ajunge înainte de 1 februarie.